durează, mami. Noul Buceci. Gust mai bun, spumă care durează. Mesaj de interes public. Poartă mască de protecție corect. Îți poate salva viața. Ai grijă să îți dezinfectezi mâinile înainte să o atingi. Pune partea colorată în exterior. Fixează-o cu ajutorul firelor elastice trecute prin spatele urechilor. Poziționează-o ca să acopere atât nasul cât și gura. Identifică latura cu fir metalic și pliază-o pe forma nasului. Îndepărtează-o trăgând de elasticul din spatele urechilor. Aruncă-o la un coș de gunoi cu capac. Spală-ți mâinile după ce ai aruncat-o. Poartă mască. Arată că îți pasă. Campanie de informare susținută de Guvernul României. În fiecare zi, spitalele din România au nevoie de sânge. Mii de operații așteaptă sângele tău. Programează-ți donările în fiecare an. Fii un erou anonim. Fiecare picătură de sânge contează. Vorbește-le celor apropiați despre donare. O campanie națională a Institutului Național de Hematologie Transfuzională de conștientizare a nevoii donării de sânge și plasmă. Campania se adresează persoanelor cu vârsta cuprinsă între 3 și plus 50 de ani. Ne vedem la donare! Mesaj de interes public. The Meisterschale goes up into the air. Sounds good, you know, it feels good. Daje